Ceea ce vreau să vă spun este candidatura mea la președinția Federației Române de Box, deoarece suntem presați de forurile internaționale AIBA. După cum știți bine, România a semnat un statut în care să facem parte din această Federație Internațională cum este AIBA, să respectăm toate regulile și toate punctele din statutul lor. Cred eu că avem și în România, chiar dacă suntem pe punctul de a ne dezafilia de la aceasta din cauza unor persoane care nu au un suport susținut în partea acestor foruri. E vorba de domnul Rudel Obreja, care de câțiva ani buni, o olimpiadă aproape 6-5 ani de zile, de când e în luptă cu aceste foruri, și asta cred eu că datorită, nu știm ce a fost acolo la Beijing, nu știu ce s-a întâmplat acolo, nu știu de ce dânsul a fost expuldat de la Olimpiada. A zis că a vrut să dea în vileag toate hoțiile care se fac în box, nu știu nimic, ceea ce și urma dânsul, a zis că a câștigat niște procese, nu știm nimic. Noi, România și boxul românesc a avut numai și numai de suferit. Președinte suspendat de către unul din foruri nu mai are dreptul să participe la șefia unei federații naționale, cât de box, că noi suntem în calcul, și aici se cam precipită toate aceste lucruri. Ceea ce, vedeți, se tărăgânează din luna. Noi am primit această scrisoare de alegerea președinției Federației din luna iunie, după 7 sau 8 iunie. Deci am avut timp destul ca să intrăm în statutul Federației Române de Box, în care cu 45 de zile înainte să organizăm alegeri și tot, dar au fost amânate tot pe baza unor declinuri a președintelui, încât că poate. A zis că dânsul are niște relații, niște portițe, niște nu știu cum și va rezolva el. Oamenii au fost din biroul federal, au fost duși în eroare, încât și eu am fost dus, nu numai eu și ceilalți. Am tot sperat că se va face lumină, nu s-a făcut. Și vedeți, am ajuns în situația celor din Coreea, care au avut până pe data de 24 iulie, când a fost Olimpiada la Londra, nu au respectat aceeași situație cu noi, cu alegerea noului președinte. Pe 25 au fost expulzați toate băieții au rămas coreeni. Asta a fost în cazul coreenilor, că au pierdut înainte de a fi suspendați. Și Federația Coreeană este suspendată și dezafiliată de la Federația Internațională AIBA de Box. Am văzut că se ridică domnul Cimino, un apropiat al domnului Obreja. Se ridică și Marian Silion, un apropiat de clanul din București. Acum, sincer să vă răbosesc decât eu. Că ceilalți n-au vrut să... Auraș n-a vrut, a zis Titi. Și mi-am luat de la mea putere, mă înscriu și eu pentru președinție. Ca să pot încurca lucrurile acestea. Am dat telefon la oamenii din țară, oamenii m-au primit cu aplauze, așa au zis, foarte bine face ca să scăpăm de această clică a Bucureștiului și să scăpăm de ceea ce am avut și am fost îngrădiți și n-am știut nimic, cei din țară vorbesc, care m-au sunat. Să terminăm cu oamenii care nu îi interesează deocamdată boxul. Sunt foarte mulți oameni în țară care trăiesc din box, care au făcut box și care zic eu că au un merit deosebit de a ține acest sport măcar pe linia de plutire. Pe timpul lui Doroftei, pe timpul meu, pe timpul ăsta, noi eram prezenți la Olimpiadă câte 5, 6, 7, 8, o echipă întreagă. Acum am fost reprezentat doar de un singur sportiv la masculin și introducându-se și boxul feminin în cadrul Olimpiadei, am avut și o reprezentare
la boxul feminin la această olimpiadă.